Dar eu știu ce de tot desfășuri. Hai! Cabișule! Da! Totuși Dumnezeu mă țăr în saltul! Da! Da! Oh! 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 Da! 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 Dana! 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 Totuși... Oh! Da! Dana! Dana! Totuși... O, dar nu mai da așa, el. Ba! O, lasă să Oh! Tu! Oh! Faci asta, Oh! Surică! Oh! Oh! Așa, așa, ho! Oh! Nu așa ai învățată, trage-te de cruce în spate. Oh! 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 Adică nu-i grea chiar traia. Da! Hai! Oh! Antrenamentul mătilant. Oh! Dă-te la logo. Dă-te la logo. Suflă bine. Suflă bine de... Oh! Ah! Nici o dată fătut, tată! Iau! Da! Dana! Dana! Parcă la căruță prindea mai bine. Dana! Dana! Oh! Suric, lasă lui ceva. Oh! Nu o luam pantă, ia oblu. Oh, tată, Ia-l așa în față, pe picioarul tău, dar nu mai da mâine. O, ce dungi asta pe el. tată, S-a spirtos, ha? Oh! No. Hai! Da! Iisus Dumnezeu mă dea să se cu Dana! Dana! Iisus Dumnezeu mă ta încă e! Dana! Ei! Așa mă merge. Lalo! Aha! Hai! Ia încolo, va, pula în gură. Ia! Dana! Să-ți pula lui Dumnezeu astăzi! Cel mai bici. Dana! Ui! Asta e mare. Mare, mai bine îl punea la Anică. Anică fugea cu ea. Asta e mare, prea grea după mânt, mă, dintr-o dată. Da! Dana! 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 Oh! Asta e grea pentru el. Prea grea, uite. Oh! Deja m-am dus să mă ia, să obosit. Să-mi bat piciorul. Da! Lasă-l singur pe el. Lasă-l așa singur. Nu-l bate, zi numai, să vie. Hai, bă! Da! Hai, bă!
Hai! Hai, hai! Gianna! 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 Ja! Ho! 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 Lasă că nu-i pe răgiște. Așa, mă, fără de gură. O, tată! Nu că dau cu ștrei. O, tlăhu! Să-l iau din față, hai la picioare. Ce a făcut? Putin Dumnezeu de chier, nu, ha? Hai, hai! Hai, hai! Hai, hai! Gianna! Gianna! Ho! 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 O, tlăhu! Abia la negru al lui la central. Nu, hai, încă o dată! Hai, încă o dată! Hai, încă o dată! Gianna! Ui, Gianna! Hai, mă! Gianna! Gianna! Ho! Ăsta de la Potcovi mai bine prindea. Oh! Urcă mea ne prinde și așa. Băi, omule, nu aș fi treaba. Că trebuie- Ia din față. Hai, încă o dată! Încă o dată! Încă o dată, mă! Stai încă o dată, mă! Ho! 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 Pe ele, pe ceate prinde. Stai în loc, mă, acum. Oh! Hai, încă o dată și mergem acasă, hai! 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 Că mergem acasă, prostule! Gianna! Încă o dată, mă! Încă o dată! Încă o dată, mă, puțin! Ho! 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 Nu știe să zvârle, ai bine. Usta! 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 Da, hai! Hai! O dată și mergem, hai!